ziceai de ce a spus Isabel Patterson și vreau să o citez și după aia să fac și trimitere la un alt articol. Spune, în privința diferenței dintre acțiunile specifice ale filantropului privat și ale capitalistului privat, haideți să studiem cazul persoanei cu adevărat nevoiașe, fără handicap, da? Deci una dintre categoriile la care noi. Să presupunem că filantropul îi dă de mâncare, haine și adăpost. După ce le folosește, revine în starea în care se afla înainte, doar că s-ar putea să fi căpătat ravul dependenței. Dar să presupunem că cineva, fără a fi motivat de benevolență, care vrea pur și simplu să rezolve o problemă din propriile sale motive, l-ar angaja pe cel nevoiaș pe un salariu. Angajatorul nu face o faptă bună, totuși situația angajatului a fost schimbată. Care e diferența esențială dintre cele două acțiuni? Este aceea că angajatorul, nefiind filantrop, l-a readus pe angajat în sfera producției, în marele circuit al energiei, pe când filantropul nu poate redirecționa energia decât fără o revenire în producție și deci cu o mai mică probabilitate ca obiectul binefacerii sale să-și găsească un loc de muncă. Dacă s-ar cerceta întregul rol al filantropilor sincer de la începutul timpului, s-ar vedea că luați la un loc strict pentru activitățile lor filantropice, nu au oferit umanității nici a 10-a parte din beneficiile care au rezultat din eforturile egoiste firești ale unui capitalist. Ca să nu mai vorbim despre mințile mai luminate care au dezvoltat principiile pe care acest capitalist le-a aplicat. Nenumărați gânditori, speculativi, inventatori și organizatori au contribuit la confortul, sănătatea și fericirea semenilor lor, deoarece nu acesta era scopul lor de fapt. Da. E vorba de câștigurile. Asta e un argument adus, o să-l găsești la randieni, ca să zic așa. Da. Dom'le, uite cât face altruismul, cât face caritatea și cât face egoismul, să zici. Hai să ne gândim Nu, că dar. pâinea ar fi produsă pur altruist în Ok. România, de mâine. E clar că nu s-ar mai acoperi toate nevoile. Deci, ar muri lumea de foame. Cu siguranță, nici măcar n-ai E mai avea. optimistă la cu 1 la Nici 10. măcar n-am mai avea toate felurile de pâine, ca să nu mai zicem Pe de altă deci parte. ăsta ar fi primul simptom care s-ar Da. vedea. Avea un singur fel de pâine, cum exista atunci când se făcea aia de stat, o franțelă și atât. Nu, nu se facă nici aia. Și că nu, nu mai păi folosești nu, de păi și erau și păi, penurii. Era și penurie după aia, a fost și penurie. Adică Da. se făcea, erau cozi și la pâine, Păi nu poți erau. avea, în bucla de altruism, Da. poți avea diversitate, știi? În Da. bucla e mică, știi? Adică 1.000 de pâini, dar sunt diverse, adică mori. Bine, ce face referire aici Isabel Patterson și îmi place e că sunt foarte multe lucruri pe care le vedem noi astăzi, da? Tocmai pentru că a existat dorința cuiva de a face bani. Foarte multe invenții. Putem să ne uităm aici pe masă, de jur, în casă, tot felul de chestii, da? Care au existat din dorința unuia de a face bani. Nu din dorința de a oferi nu Condiții mai știu, bune de o trai condiție oamenilor. mai bună de trai Te unui gândești om, la știi? stat, de exemplu? Ce? Te gândești la stat când Nu. vorbești de invențiile astea? Nu, nu, Păi nu. tot fost Din dorința unora de a face bani. contră, din contră, la stat, atunci când se bagă statul, da, funcționează efectul invers. Atunci când ai o subvenție, când ai un domeniu în care intră statul, ori fie să reglementeze, fie să subvenționeze, invenția, progresul tehnologic, tot dispare. Este dus. Deci, gândește că, uite, de exemplu, statul subvenționează foarte mult reciclarea, da? Reciclăm la fel. De 20-30 de ani reciclăm la fel. Nu e o soluție, nu a existat o soluție mai bună pentru reciclat hârtie, de exemplu. Și când zic 30 de ani, s-ar putea să fie optimist, s-ar putea să fie 50 de ani. Da? De când se ocupă statul să subvenționeze reciclarea, da? Nu avem o soluție mai bună. Toate au încremenit pe loc.